O situație rezolvată super eficient cu o lovitură de picior. Cine poate să ne explice mai bine decât Ionuț Atodiresei, multiplu campion mondial de kickboxing, MMA, jiu-jitsu brazilian? Este o situație în care acea lovitură este pe contră. Ce înseamnă contra? Adică agresorul vine spre mine, vii cu o lovitură și eu te lovesc. Nu mai e cum să aperi lovitura asta. Dacă eu aș lovi această lovitură pe atac, tu lovești lovitura pe atac, eu o văd, pot să o deviez și pot să răspund. Dar în momentul când lovitura este lovită la fix pe contră și adversarul este concentrat pe atac și nu pe apărare, acea lovitură o va încasa în plin și nu mai are cum să o apere, efectiv. O să o mai arăți o dată? Da. Deci adversarul vine, bum, și eu am lovit. Nu mai are cum să apere. Dar dacă, Am stat încordat, dar dacă eu atac, el atunci o poate vedea, se poate feri, chiar poate să mă prindă de picior. Nu sunt recomandate loviturile de picior pe stradă, pentru că riști să pici pe jos sau riști să ți se prindă piciorul și chiar să ajungi pe jos. Dar în situația respectivă, când el a lovit pe contră odată pe atacul adversarului, a fost de neoprit. Ce e foarte important, că am simțit pe mine, combinația asta de Impact. atacul meu Exact. combinat cu lovitura lui mărește foarte mult forța loviturii. O știu, o fac și pe asta. Eu n-am treabă.